Ce pot să fac să pun limite adolescentului meu? Hai să ne uităm puțin la noi. 1. Eu aș asculta de limitele mele. Îmi pun limite mie. Pot să mă stăpânesc pe mine. Sunt sincer cu mine. Și după aia să ne punem invers, în locul adolescentului. Tu, dacă ai fi el sau ea, ai accepta cu ușurință limitele puse de tine în stilul în care o faci. Cum anume pui limite? Este foarte important să te uiți la tine. Altfel, degeaba vine această întrebare. Să știi că mulți părinți mă întreabă exact același lucru și caută tehnici și metode de a pune limite sau de a-l face mai responsabil, de a-l lămuri că trebuie să facă una sau alta. Și sunt perfect de acord, doar că nu funcționează. Nu funcționează pentru că noi înșine, dacă venim dintr-o poziție, hai să-i zic așa mai dur, ipocrizie către copil, el are un radar foarte activ.